Bună ziua! Astăzi mă aflu la Camping and Caravaning în Sofia. Am văzut acest camper pe care vreau să vi-l prezint și vouă. Mi s-a părut foarte bine lucrat, foarte interesant. Este pe motorizare de Crafter, are 6 metri lungime, Crafter 4x4. Este vorba de Parel Van. Este produs aici în Bulgaria de către Camper Studio. Vedeți aici? Și acum haideți să încercăm să intrăm la interior să vă arăt câteva chestii interesante. Aici în zona de living este destul de clasic, lipsește deocamdată masa, probabil aici pentru a vedea mai ușor partea de siguranțe. Este căptușită foarte fain cu un material foarte plăcut la atingere, inclusiv aici. În zona de bucătărie avem aici un prelungitor la blatul de lucru. După cum vedem, se poate lucra ușor la el. Un aragaz de la Carbest cu un singur ochi, ceea ce mi se pare foarte ok. Pentru un camper van este suficient un ochi. Aici este o chiuvetă tot de la Carbest și după cum ne vedem este destul de adâncă. Mai departe, un frigider dometic cu dublă deschidere. Aici este congelatorul, iar dacă scoatem congelatorul, practic facem frigiderul mult mai mare. Dublă deschidere la frigiderul dometic. Aici avem un blat unde putem pune aparatul de cafea sau diverse alte obiecte. Priză 230, priză USB, USB normal și USB tip C. Aici este butonul de la Truma și astea sunt butoanele pentru lumini LED care, după cum vedeți, sunt puse peste tot, pe aici, în spate și așa mai departe. Patul este pe toată lățimea camperului. Foarte interesant. Aici avem ventilație. Da, îmi place materialul ăsta, e foarte plăcut la atingere, cum am zis. Deasupra sunt mai multe sertare de depozitare. Se pot pune hainele. Zona de duș este mărișoară, este foarte ok. Ei au optat aici pentru varianta de toaletă de la Cinderella. E destul de mare. Într-unul din videourile pe care le-am făcut am arătat cum se montează o asemenea toaletă pe o rulotă. Aici un mic sertar unde putem pune hârtia de toaletă și alte lucruri utile la baie. Geamul de aerisire, suport pentru săpun, dar nu văd dușul. Dușul este extensibil. Deci are un duș extensibil, se trage pipa aceasta și facem duș. Baia se închide cu această ușă care culisează aici sus pe acest cant și jos. Patul se poate ridica. Aici avem ventilația și avem și un pop-up roof foarte mare. Deci sunt două locuri jos și două locuri sus aici în pop-up roof. Aici avem iarăși aerisire. Interesant de acest model de aerisire.
și în stânga și în dreapta, prize USB pentru că avem nevoie să ne încărcăm telefoanele. Acest pop-up roof are aici două ferestre, se pot deschide, sunt pe fermoar, vedeți aici. De fapt are trei, că are și aici în partea din față. Și practic se lasă asta jos și putem avea și priveliște faină și aer. Un camper foarte interesant, cum am spus, pe motorizare de Volkswagen, cu un display foarte mare, cabina clasică de la Crafter. Aici deasupra sunt câteva spații de depozitare, panou de control Simarin de la Victron și de la Truma. Hai să vă mai arăt ceva interesant. Aici, în zona din spate, dacă tragem puțin ușa, avem această clapetă. Și nu este toaleta, după cum v-ați gândi, e practic un spațiu de depozitare destul de încăpător. Aici este apărătoarea de la roată și avem și lumina aici sus. Aici putem pune furtune, putem pune o grămadă de chestii. Aici avem zona de apă pentru alimentare cu apă potabilă și aici este pentru dușul extern, apă caldă și apă rece. Aici în spate avem un spațiu de depozitare, un sertar de depozitare imens. După cum vedeți, este foarte mare, se pot pune o grămadă de lucruri acolo și inclusiv aici se pot depozita foarte multe lucruri. Iar acolo, dacă vedeți, este acea ușiță care se trage și putem să închidem sau să ținem deschis, să avem spațiu foarte mare. Priză de 12 volți. Pe partea opusă mai avem încă nu e toaletă, este un spațiu unde intră două butelii de gaz. Incredibil cât de spațios și cât de bine compartimentat este acest camper. Iar aici avem priza de alimentare pentru gaz, ca să alimentăm butelile cu GPL. Și dacă vrem să gătim afară, putem să conectăm la gaz. Iar aici este coșul de la Cinderella, pentru că Cinderella elimină puțin fum și atunci i-au scos acel horn afară. Și îmi place foarte mult această colantare, un model foarte plăcut, foarte interesant. Ferestrele sunt la față, asta îmi place foarte mult. Avem acolo deasupra cameră de luat vederi și internet de la MaxView. Și îmi place cum e lucrat. Se vede o calitate foarte bună a materialelor. Aici patul se poate ridica. Dacă avem nevoie să transportăm, să spunem, o motocicletă, putem să ridicăm patul și se ridică placa asta și dintr-o dată creăm aici un spațiu foarte adânc și foarte mare. Și pe aici putem băga un caiac sau o bicicletă, o motocicletă și așa mai departe. Acest camper Parallel Van costă în jur de 120.000 de euro cu TVA inclus. Dar trebuie să ținem cont că este un model 4x4, Volkswagen Crafter 4x4. Mulțumesc, la revedere!